Bună ziua! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vreau să lucrăm împreună acest model de glugă. Cred că balaclava îi spune în rusește sau cel puțin pe Pinterest și pe YouTube, dacă căutați, veți găsi sub denumirea de balaclava. Și aș vrea să lucrăm pas cu pas acest model. Așadar, fără prea multe alte introduceri, zic să trecem la treabă. Pentru acest proiect vom avea nevoie de andrelele de 7, fir, un marcator. Eu lucrez cu firul acesta de data asta. Este un fir care conține lână, poliester, acril și poliamidă, dar și acest fir ar fi potrivit pentru un astfel de proiect. Eu am lucrat modelul pe roșu tot cu acest fir și modelul pe negru cu Angora Gold plus un fir de alize, nu mai știu cum îi spune celui cu paiete, nu cred că șal, îi zice altfel. O să caut eu denumirea și eventual o să vă las link-uri în descriere cu firul folosit la celelalte două. Și pentru a începe acest proiect, voi lua firul și îl voi pune pe suport ca să-mi fie mai ușor să lucrez cu el. Îl voi lăsa și pe acesta aici. Vă puteți face o idee de un alt fir sau o altă alternativă. În funcție de plăcerea voastră, puteți să lucrați cu Merino Baby, puteți să lucrați cu orice fir vă place. Și acum zic să trecem la treabă și să punem pe andrele 100 de ochiuri. Și le voi pune ca și ultimele dăți la căciuli. Odată voi lua firul așa, odată îl voi lua invers. Odată așa, odată invers. Și când zic odată așa, e modul ăsta în care iau firul aici pe degetul acesta. Așa și invers, adică, bine, nici asta nu e obligatoriu, voi puteți să puneți firele pe andrele cum doriți. Am să pun aici 101 ochiuri pentru a închide într-un cerc și vă spun ce facem în continuare. Și voi aduce, trebuie să am grijă să nu răsucesc ochiurile. Aduc ochiurile la așa pe andrele și ca și la căciuli îl iau pe acesta ultimul și îl trec aici și pe acesta îl trec peste. Și în felul acesta am încheiat lucrul pentru a putea lucra circular. Voi pune marcatorul aici. Și primele 3 rânduri voi lucra un ochi pe față și un ochi pe dos. Acum, 3 rânduri pentru că așa vreau eu să nu mi se răsucească lucrul și aici în partea de jos să stea cumva mai strâmt lucrul, să nu pornească direct larg, dar este opțional, deci este ceva ce puteți face așa sau nu, puteți să faceți mai multe ochiuri, mai multe rânduri așa, deci astea, cum să spun, ca de fiecare dată sunt opționale, eu vă dau o idee, voi de aici o puteți dezvolta și o puteți transforma în altceva. Deci voi face 3 rânduri așa și ne vedem imediat. Am terminat rândurile mele, eu cu atâta sunt mulțumită, deci nu vreau mai mult de atât. Și acum ce va trebui să fac sunt doar ochiuri pe față. Și lucrez circular, doar ochiuri pe față, până voi avea o înălțime de 18-20 de centimetri. Și abia după aceea vom începe să facem alți pași. Dar acum, pentru aproximativ 18-20 de centimetri, va trebui doar să lucrăm ochiuri pe față. Așa că eu vă
urez spor la treabă și ne vedem puțin mai târziu ca să vă arăt pașii următori. Am terminat prima parte și are 20 de centimetri și acum va trebui să începem următoarea parte. Pentru asta eu am terminat prima bobină, va trebui să unesc firele și voi pregăti marcatorul aici lângă mine și prima dată am să unesc capetele astea. Voi le faceți cum vreți voi. Eu o să vă arăt o metodă pe care o folosesc eu câteodată, nu tot timpul. Despic firele. Le pun. Dați să încerc să trag lucruri și să rămână doar firul ca să vedeți mai bine. Așa. Și celălalt îl iau și îl pun așa. Deci practic până aici e desfăcut, las un pic să treacă din vârf peste. Și pur și simplu iau și încerc să dau de câteva ori firul ăsta așa. Peste firul celălalt din proiect. Și pur și simplu las aici așa. Și cu celelalte fac același lucru. Și îl voi lăsa în așa fel și voi lucra practic cu toate aceste fire împreună. Și acum ce avem de făcut? Voi aduce firele pe Andreea și va trebui să închid 12 ochiuri, adică 12 ochiuri pe care să le lucrez împreună și împreună nu, să le închid. Și voi răsuci astea două pentru că pe primele două le lucrez împreună. 2, 3, 4, fac un ochi pe față și pe cel lucrat îl trec peste. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, și 12. Și voi mai închide unul ca să rămână practic acest ochi, primul ochi din ce avem de lucrat acum. Acum vom lucra dus întors și vom lucra 44 de ochiuri. 1, 2, 3, 41, 42, 43, 44. Și aici vom pune marcatorul ca să știm că aici este jumătatea lucrului nostru. Și vom face următoarele 44 de ochiuri pe față ca să ajungem la finalul lucrului. 41, 42, 43 și ultimul ochi întotdeauna îl vom lucra pe față. Deci 44. Și întoarcem lucrul. Și acum și pe fața lucrului și pe dosul lucrului, primul ochi întotdeauna îl vom lua nelucrat. Deci iau primul ochi nelucrat și toate celelalte le voi lucra
pe dos. La rândurile pe dos nu vom avea nimic de făcut, va trebui doar să lucrăm ochiurile toate pe dos și înmulțiri, scăderi sau alte, doar înmulțiri și scăderi, că practic doar aia avem, vreau să zic, sau alte modele, dar nu avem modele, le vom lucra pe fața lucrului. Deci termin rândul ăsta și ne vedem la rândul 3 să vă arăt cum facem mai departe. Și ultimul ochi pe dosul lucrului se va lucra întotdeauna pe dos. Și suntem la rândul numărul 3, zic rândul numărul 3 de aici. Ăsta a fost rândul numărul 1 și acum suntem la rândul numărul 3 și vom face în felul următor. Primul ochi îl iau nelucrat, al doilea îl lucrez pe față și două ochiuri împreună spre stânga. Apoi toate celelalte ochiuri le voi face pe față, dar mă opresc cu 3 ochiuri înainte de marcator. Sunt cu 3 ochiuri înainte, voi mai face 2 și în acest moment cu un ochi practic înainte de marcator avem nevoie să facem o înmulțire. Voi ridica un ochi, bareta asta dintre două ochiuri, o pun în felul acesta pe Andreea și voi face un ochi pe față. Lucrez un ochi pe față, trec ochiul, marcatorul de pe Andreea pe cealaltă, voi mai lucra un ochi pe față și va trebui să facem încă o înmulțire. Și înmulțirile astea le puteți face cum vreți, nu este obligatoriu să le faceți așa ca mine. Puteți face și jeteuri și să le luați ulterior răsucite, nu e niciun fel de problemă. Da, eu așa am făcut la celelalte, așa fac și aici. Și voi continua până ajung cu 4 ochiuri înainte de finalul rândului. Mai am 4 ochiuri până la final și în acest moment va trebui să lucrez 2 împreună spre dreapta. Am răsucit ochiurile mele și le voi lucra împreună. Și ultimele 2 ochiuri pe față. Aici, când faceți ochiurile acestea împreună, eu le fac în felul acesta, dar voi depinde de cum luați ochiurile pe față și pe dos, va trebui să le răsuciți ori în partea asta ca mine, ori în această parte. Ideea e că aici, acest al treilea ochi de la margine trebuie să vină în felul acesta orientat, iar aici al treilea trebuie să vină invers, ca să se vadă frumos ulterior aceste scăderi. Deci ăsta e lucru de care trebuie să țineți cont. Și acum pe dosul lucrului facem ca și la rândul trecut, toate ochiurile pe dos. Suntem la rândul 5 și vom face același lucru ca la 3. Primul nelucrat, al doilea pe față și 2 împreună spre stânga. Toate celelalte pe față până cu 1 înainte de marcator. Și acum rândul 5, 7 și 9 sunt identice. Deci vom face același lucru pentru fiecare rând în parte. Nu va trebui să facem nicio altă modificare. Ochiurile astea dintre început și marcator, eu nu le mai număr că nu are rost. Dacă la început am avut cele 44 de ochiuri, înseamnă că suntem în regulă și pot doar să continui cu modelul. Mai am un pic și ajung la marcator. Vă mai arăt odată cum fac și aici. Aici la spate nu are foarte mare importanță cum faceți înmulțirile, exact cum am spus și la rândul anterior, pentru că aici nu se văd ca în partea de față. Am ajuns cu un ochi înainte de marcator, iau această baretă, o lucrez pe față, ochi pe față, trec marcatorul dintr-o parte în cealaltă, ochi pe față. Voi ridica din nou o baretă și voi face un ochi pe față. Și iarăși lucrez toate ochiurile pe față până la final și la final voi face 2 împreună cu orientare spre dreapta. Am ajuns la finalul rândului, voi răsuci aceste 2 ochiuri și le voi lucra împreună spre dreapta. Și ultimele 2 ochiuri pe față.
Și ăsta a fost rândul numărul 5. Rândul numărul 6 pe dos se lucrează cum am spus. Voi lucra rândul numărul 7 și 9, exact în rândul 3 și 5 și ne vom vedea la rândul 11 pe fața lucrului. Am ajuns la rândul 11 și la rândul 11 ce vom avea de făcut este să sărim partea asta de început, deci vom lucra toate ochiurile pe față, dar vom continua să facem la marcator acea înmulțire. Deci lucrez până când ajung cu un ochi înainte de marcator. Înmulțire, ochi pe față, trec marcatorul, ochi pe față și o înmulțire. Voi continua să fac toate ochiurile pe față până la finalul rândului. Pe dosul lucrului vom lucra ca și până acum, toate ochiurile pe dos. Și după aceea urmează rândul numărul 13, care este identic cu acest rând. Deci rândul 11 și 13 se repetă și practic diferența între ele și celelalte este faptul că la începutul rândului și la sfârșit nu mai avem acele scăderi. Vom face doar înmulțirile de pe mijlocul lucrului unde avem marcatorul. Așa că eu voi lucra aceste rânduri și ne vedem la rândul numărul 15 pe fața lucrului. Am terminat și rândul 13 și practic așa se văd scăderile aici în fața lucrului. Avem rândul 3, 5, 7 și 9. Și aici în spate se vede lucrul nostru așa. Aici este unde am făcut înmulțirile și dacă împart lucrul așa la jumate, se va vedea cum am crescut. Și din acest moment vom lucra toate ochiurile pe față, exact așa cum sunt, câte sunt. Pe fața lucrului vom lua întotdeauna ochiul de început nelucrat și pe ultimul vom lucra pe față. Pe dosul lucrului primul ochi îl luăm nelucrat și ultimul îl vom lucra pe dos. Și vom lucra așa până toată bucata asta noastră de la început și până aici unde vom avea acele va avea undeva în jur de 39-40 de centimetri. Așa că eu acum vă doresc spor la treabă să lucrați partea asta dreaptă și ne vedem când începem să facem scăderile și va trebui să închidem gluga. Am făcut cei 40 de centimetri și acum mergem mai departe. Vom începe să-i dăm formă aici în partea de sus și pentru asta vom face în felul următor. Vom lucra toate ochiurile până cu 3 ochiuri înainte de marcator. Vom lucra toate ochiurile ca și până acum, adică pe față. Și când ajungem cu 3 ochiuri înainte de marcator, ne oprim pentru că va trebui să facem scădere. Acesta este practic primul rând din această parte unde vom face scăderile. Deci e rândul numărul 1 și mai am 3 ochiuri înainte de marcator, le voi răsuci și voi lucra 2 ochiuri împreună spre dreapta pentru a avea orientarea așa. Un ochi pe față, trec marcatorul, mai fac un ochi pe față și 2 ochiuri lucrate împreună spre stânga. Celelalte ochiuri le vom face toate pe față. Și acesta este rândul numărul 1. Rândul numărul 2 va fi pe dosul lucrului, vom face toate ochiurile pe dos. Rândul numărul 3 va fi pe fața lucrului, vom face toate ochiurile pe față, fără a mai face scădere. Rândul numărul 4 va fi un rând pe dos cu toate ochiurile pe dos. Și ce va trebui după aceea să facem? Să mai repetăm încă o dată aceste 4 rânduri. Adică rândul 5, 6, 7 și 8 sunt identice cu 1, 2, 3 și 4. Este rândul 1 va fi identic cu rândul 5. Rândul 2, toate ochiurile pe dos, va fi identic cu rândul 6. Rândul 3 va fi pe fața lucrului, toate ochiurile pe față fără scădere, va fi identic cu rândul 7 și rândul 8 este pe dos cu toate ochiurile pe dos,
la fel ca rândul 4. Deci voi face toate aceste rânduri singură și vă arăt ulterior ce urmează să facem. Am terminat cele 8 rânduri și acum urmează să facem rândul 9 și rândul 9 va fi ca și rândul 1. Adică vom face toate ochiurile pe față până cu 3 ochiuri înainte de marcator. Voi răsuci cele 2 ochiuri pentru a le putea lucra împreună spre dreapta. Ochi pe față, mut marcatorul, ochi pe față și 2 împreună spre stânga. Și practic acesta este rândul numărul 9. La rândul numărul 10 vom avea pe dosul lucrului toate ochiurile lucrate pe dos. Rândul 11 și 13 vor fi ca și rândul 9 și pe dosul lucrului vor fi toate ochiurile lucrate pe dos. Am să fac toate rândurile astea fără a mai filma și ne vedem după aceea să vă arăt și ce facem mai departe. Deci practic o să lucrez rândul 9, rândul 10 pe dos, rândul 11 tot așa cu scădere, rândul 12 pe dos, rândul 13 tot așa cu scădere și rândul 14 pe dos. La rândul 15 voi face ca și rândul 1 și pe dosul lucrului va trebui să facem o scădere. Deci, practic, eu am să fac toate aceste rânduri, inclusiv rândul 15 și o să ne vedem la rândul 16 pe dosul lucrului ca să vă arăt acolo cum facem scăderea. Am terminat rândul 15 și acum trebuie să fac rândul 16 și aici puteți vedea cum se vede curba aceasta de la cum am făcut noi scăderile. Rândul acesta aș putea spune că este opțional. Cine vrea să-l facă, îl face, cine nu, nu. Voi lua primul loc nelucrat și voi lucra toate ochiurile pe dos până când ajung cu 3 ochiuri înainte de marcator. Am ajuns în acest moment la cele 2 ochiuri pe care vreau să le scad. Dar ca să le lucrez împreună pe dos, eu vreau ca acesta, al doilea ochi, să vină peste ăsta. Dacă eu le fac exact așa cum sunt, voi face ca acesta să fie peste celălalt. Și atunci le voi întoarce pe Andreea și le voi lucra în felul acesta pe amândouă împreună. Și pe fața lucrului, practic, se continuă modelul. Repet, este un rând opțional. Am făcut ochiul pe dos, am trecut marcatorul, voi face acest ochi pe dos și aici acesta să vină peste acesta. Atunci aici nu voi întoarce nimic, ci doar le voi lucra pe amândouă împreună și modelul a continuat să se așeze frumos. Acum trebuie să fac toate aceste ochiuri până la capăt pe dos, să tai un fir mai lung de ață, pentru că va trebui să începem să unim aceste 2 părți pentru a se forma gluga, pentru a închide, nu pentru a se forma, că formată o avem deja, dar pentru a închide gluga. Deci în acest moment așa arată lucrul nostru. Voi tăia un fir și când zic lung, păi trebuie să fie chiar lung, pentru că nu aș vrea să rămân în timp ce cos fără fir. Am tăiat vreo 2 metri aproximativ și voi lua acul și cu răbdare vom începe. Eu voi scoate aici unde e marcatorul firul așa, ca să-mi aduc ochiurile pe andrele. Nu trebuie să mă grăbesc pentru că risc să-mi scap ochiurile de pe andrele. Și acum, ce voi face? Mă voi duce
așa. Să vă explic. Ochiurile acestea, ne vin în felul acesta pe ac. Da? Deci dacă eu îl iau jos, se face bucla aceasta în felul acesta. Și în partea asta la altă sunt așa. Deci dacă le iau jos, stă drept exact invers. Bine. Încerc să vă explic niște chestii care nu au rost. Nu interesează foarte mult. Ideea e că să nu răsucim ochiurile. Și atunci, eu voi merge odată așa. Vin înapoi aici și mă duc tot prin spate la primul ochi. Și trag firul. Și acum mă duc aici, din față. Deci voi introduce așa, din față, în spate. Și voi trage ochiul jos de pe Andreea. Și din spate în față, în următorul, pe aceeași Andreea. Și acum vin la cel din față și vin din față în spate și imediat în următorul voi lua din spate în față ochiul. Și voi strânge puțin, dar nu foarte tare ca să nu se strângă prea tare lucrul meu aici. Și acum mă duc iar în spate și voi introduce prima dată din partea de din afară spre mine acul și apoi invers în următorul ochi. Și vă dați seama că aici vin ochiurile noastre ca și cum lucrul nostru al continua nu am avea spațiu. Și din nou mă voi duce din față în spate și din spate în față în următorul ochi. Și iarăși din afară înspre mine și dinspre mine în afară în următorul ochi. Și voi continua să fac acest lucru până la finalul rândului. Dacă cumva nu ați înțeles cum se face, mai am un videoclip unde închid o căciulă exact cu aceeași metodă. Vă puteți uita și acolo, e posibil să înțelegeți mai bine. Deci voi face asta până la final și vă arăt ce avem de făcut după aceea, că suntem aproape gata. Și în acest moment am terminat de cusut aici. Voi trage firul pe dosul lucrului și ulterior îl voi ascunde. Și cam așa arată acest model de închide ochiurile. Practic nu se vede unde am cusut, că dacă nu strângem foarte tare sau să le lăsăm prea largi, nu se cunoaște. Dacă strângem, atunci se va face aici un pic de ca un fel de cusătură. Și în acest moment putem spune că partea principală este gata. Va trebui să facem aici ochiurile pentru a face partea aceea unde vine introdus șnurul.